Deci, pacienta se prezintă lunar la consultațiile obstetricale, consultații obstetricale care sunt actualizate secolului în care trăim, nu mai măsurăm și gravida cu centimetru și nu o mai cântărim. O apreciem ecografic la fiecare vizită, apreciem evoluția sarcinii, apreciem cantitatea de lichid, apreciem placentația, apreciem partea clinică a pacientei, cum se prezintă, dacă are creștere ponderală, dacă are edeme, dacă are edeme la membrele inferioare, dacă are edeme la mâini sau la pleoape, edemele palpebrale. Apreciem fiecare factor de risc, apreciem fiecare chichiță pe care ne-o spună pacienta. Nu trebuie să fim și să omitem ceva în acest sector. Bineînțeles, sunt cele 3 ecografii mari care apreciază evoluția sarcinii din punct de vedere al screeningului fetal. La pacienta care nu are istoric de patologie obstetricală în antecedente, ecografia de prim trimestru se poate însoți în continuare de dublu test. Pacienta cu istoric, cu un avort cu sindrom Down în antecedente, va fi dirijată spre un test de sânge non-invaziv, acel NIPT, non-invaziv prenatal test, care în România poate fi achiziționat sub formă de Panorama, Harmony, Veragen și așa mai departe. A doua evaluare, care este poate cea mai importantă, va fi făcută între săptămâna 16-20, conform noilor norme actuale, da, instituite de Societatea Română de Obstetrică și Ginecologie și, bineînțeles, mai facem o evaluare destul de complexă și în trimestrul 3 de sarcină. Evaluarea de prim trimestru se face în continuare între săptămâna 11-14, cea care este însoțită și de testul de sânge, oricare ar fi el, dublu test sau NIPT, de specificat că NIPT-ul poate fi realizat începând cu săptămâna 10 de sarcină. Există câteva specificații care sunt impuse de societățile de obstetrică și ginecologie, dar nu aș dori să intrăm aici în amănunt. Se specifică, de exemplu, că fosa cerebeloasă și cavitatea septului pellucid ar putea fi vizualizată încă din săptămâna 16, ceea ce este foarte, foarte important pentru prognosticul fetal. Nu au intervenit schimbări în cea de-a 3-a, dar trebuie făcută pentru a evalua riscul de naștere prematură, anumite anomalii care nu s-au văzut în primul trimestru, partea de restricție de creștere intrauterină, partea de suferință fetală care poate să apară în trimestrul 3 de sarcină.